Sziasztok, salutare, hello, hello! Ne aflăm la episodul pilot al podcastului Funkylvania Talks. Eu mă numesc Cristina Cosoruș și îi am alături de mine pe Michael Acker și pe Radu Varga. Servus, Stoc. No, servus. No, servus. No. No. Și ne-am întâlnit aici pentru că suntem la sfârșitul unei sesiuni de creație la care am participat toți trei și încă niște alți colegi de-ai noștri și m-am gândit că ar fi o ocazie foarte bună în care să vă pun niște întrebări și să vorbim un pic despre situația muzicală din Transilvania și fiecare dintre voi de ce a ales să trăiască altundeva, dacă a ales să trăiască altundeva și ce credeți ce am putea să facem să mai schimbăm lucruri, dacă vă gândiți să vă mutați vreodată înapoi, dar să le luăm pe rând. În primul rând o să te întreb pe tine, Mic, dacă e ok. E ok. Și o să te întreb unde stai acum, de ce stai acolo, unde ai stat înainte, ce faci, cum te simți? Eu stau acum în Viena. Stau acolo pentru că mi-a trebuit ceva diferit față de aia 12 ani de București sau 11 care erau înainte. Trebuia să mai schimb scena, să mai evoluez și eu un pic. Că aici simțeam că am ajuns adică la un plafon, să zicem. Te-ai plafonat. M-am plafonat, cum se zice. Și așa că mi-au trebuit niște challenge-uri noi, da. Și asta acum fac în Viena. Deci, practic, te-ai dus în căutarea posibilităților noi sau te-ai dus din cauză că pur și simplu ți-a trebuit un change of scenery? Ambele. Adică, în primul rând, mai mulți muzicieni buni, nu zic că aici nu sunt, dar aici sunt relativ puțini. Și acolo, sunt mulți, concurența, asta e iarăși un punct important pe care îl căutam acolo, concurență. Că aici nu e foarte mare concurență și trebuia un avânt, ceva, să mă forțeze să mai trag de mine un pic și să ajung la următorul nivel, să zicem. Deci, un challenge căutam în principiu. Și ai găsit ce ai căutat? Am găsit ce am căutat, da. Așa, și acum hai să vorbim cu tine, Radu, pentru că pe tine nici nu te cunoșteam înainte să ne vedem aici la Funkylvania. Salut! Chiar sunt curios cum ai aflat de mine, prin București, mi-ai scris la scurt timp după ce ai fost în București, nu? Așa e. Știi, nici nu mai țin minte care era faza, dar cred că ne-ai făcut un story la un concert la care eu am dat share și după aceea cred că ai și răspuns pe TikTok, sau nu pe TikTok, pe Insta, pe ceva întrebare. Am întrebat unde să cântăm în București și tu ai răspuns și eu am dat pe profilul tău și am văzut, wow, ce instrumente interesante, gen, știi? Mi-a dat tag o prietenă comună unde să cântați voi, și am scris. Ce fain, vezi ce face muzica, conectează oamenii. Ce face social media, vrei să zici? Și social media, exact. Nu-i numai rău. Exact. Și așa am aflat de tine și am văzut că fix ce ne trebuie, ai instrumente multe, ceva exotic, să zicem așa. Dar de unde știai că e în Transilvania? Păi am văzut pe Facebook, cred că din Mureș sau ceva. Fix așa, scria pe Facebook că e din Mureș. Și îl cheamă Vorgo. Și îl cheamă Varga, adică deci e destul de... Chiar, și cum îți pronunți numele? Zici Varga sau Eu Vorga? zic Varga, da. Adică știu că Vorga e cel original și taică-mi e ungur și partea cea de familie sunt maghiari, dar toată viața mea la școală mi s-a zis Varga, deci cumva am obișnuit cu pronunția asta și toți românii zic Varga, deci eu zic Varga. Ok, și tu de ce te-ai mutat din Mureș? La mine povestea m-am mutat din Mureș de foarte mult timp, adică am fost la liceu la Mureș, apoi am fost la facultate la Cluj, deci am fost foarte mult timp la Cluj și apoi m-am mutat în Germania 6 ani. Și apoi m-am mutat înapoi în România și acum stau în București de un an. Și peste tot, practic, cu muzica te-ai ocupat sau ce ai? Nu. Drumul meu cu muzica a început de mult, dar doar în ultimii câțiva ani am luat mai în serios și am avut mai mult timp, pentru că eu am studiat inginerie. Nu știu dacă știai, e surpriză. Eu sunt programator. Wow, serios? Da. Și am studiat inginerie la Cluj, calculatoare. Am avut joburi, am lucrat destul de mult la început, am devenit freelancer, am început să lucrez mai mult timp de muzică și abia atunci am început să descoper ce vreau să fac cu muzica și instrumentele astea le am de
cam de 4 ani cânt la ele. Și vrei să zici că ești autodidact la tot ce înseamnă muzică? Nu. Am făcut chitară clasică de la vreo 15 ani, deci am făcut foarte multă chitară clasică, am cântat muzică clasică, puțin jazz, dar în ultimii 4 ani am făcut cu profesori. Muzică iraniană cu un iranian, muzică turcească cu un turc, din Berlin și din Leipzig, în Germania. Ce chestie, Deci am avut noroc, adică am avut șansa să fiu într-un loc atât de multicultural încât să mi se arate zonele astea pe care nu le știam, adică eu nu am căutat asta, am găsit cumva, știi? Și în muzica pe care o faci, hai să și spunem ascultătorilor că tu, practic, zi tu! Eu mă ocup, adică sunt specializat mai nou în muzică clasică otomană și iraniană, adică specific astea. Deci stilul turcesc și iranian, dar și cel grecesc, oarecum armean, în zona asta. Și de ce tocmai muzica asta? Bună întrebare. Deci, din nou, nu a fost ceva ce am căutat și am dezvoltat în timp. E ceva care oarecum a venit în viața mea brusc și cumva m-a infectat și a rămas cumva ca muzica principală. Și ai posibilități cu muzica asta orientală? Păi, acum, oarecum e răspunsul la întrebarea ta, că deci locuiam în Germania și aveam de gând să mă mut din Germania, mai ales după pandemie, și am simțit să vin în România. Și în Germania sunt mult mai multe posibilități pe zona asta de world music în general, dar mai ales pe muzica răbească, muzică turcească, pentru că sunt mulți turci acolo. Și am vrut să mă întorc în România și m-am gândit primul lucru la Cluj, dar cumva simțit că nu este destul de mișcare, adică nu este destul, adică pe zona mea aproape deloc. Singura legătură cu zona mea este muzica tradițională, să zicem, dar este totuși un gap, adică eu pot imita muzica tradițională românească, dar e alt stil. Dar pe zona asta de, să zicem, muzică tradițională, electronică, acolo cam... Muzică tradițională electronică. Da, adică nu la nivel de lăutar, adică să știi... Juxtapunere, într-un fel. Știi? Adică pe zona asta cumva există genul ăsta de colaborări, se pot face și în Cluj și în Mureș. Dar ca să fac muzică clasică turcească, muzică clasică iraniană sau muzică chiar tradițională turcească, trebuie să ai oameni care au instrumente potrivite, care știu, nu neapărat teoria, că nu e importantă, dar să ai experiență cu asta. Adică nu oricine poate să ia și să citești partitura asta și o faci, știi? Și în București, și asta vreau să zic, că în București sunt un pool nu foarte mare, dar există un pool de muzicieni sirieni, turci mai puțin, dar sunt iranieni, sunt români care au avut contact cu lumea asta. Deci posibilități, multe posibilități. Da, deci în Mureș nici nu știu ce ai putea să faci cu muzica asta. Da, mai mult să o arăt, să o expun și să înceapă ceva. Exact. De la zero. Și tu, Mic, în ce ești specializat? Sunt specializat în muzică. Yeah, good answer! Da, adică un pic din toate. M-am ocupat, bineînțeles, cu jazzul foarte mult, că asta am studiat. Mult cu muzica braziliană m-am ocupat, acum de ceva vreme cu muzica marocană. Practic, în principiu, oamenii cu care cânt, bine, muzica braziliană m-a interesat întotdeauna acolo, deja eram pregătit când am dat de brazilieni din Viena și să cânt cu ei, dar acolo am cunoscut diversi oameni, cum ar fi Mehdi Shama, chitarist din Maroco, prin care am cunoscut gnawa adică muzica marocană. Și acum am început să cânt cu niște colombieni, să mă duc și un pic în direcția aia a Americii Latine. Dar în general mă interesează practic orice stil muzical, că de oriunde ai câte ceva de luat și de învățat. Și chestia asta cu multiculturalitatea este ceva ales sau pur și simplu așa s-a nimerit, că pur și simplu te-a interesat mai multe genuri și n-ai vrut să te axezi pe unul anume, sau a fost cumva ce căutai, să fie multicultural și cât mai variat și cât mai diversificat? Acolo am ajuns cumva firesc, adică foarte mult timp eram jazz nazi și am zis că numai jazzul ăla trebuie să fie și aia e, tu erai the jazz police. Tot restul e prost, da? Și, dar din fericire mi-a trecut chestia aia și... Tu ai fost jazz police? Am fost un pic, da. Nu extrem, adică sunt alții mai rău, dar
Dar De la facultate se trage sau de la... de la facultate se trage, da. Exact. Ce bine că am făcut și nici facultate. măcar jazz police, la ce gen, m-am eram, gândit și nu știu ce eram, orice, ceva fel de police, în orice caz, muzicală. Da. Anyway. Eu ca non-student de conservator, m-am simțit uneori în România tratat că, tu faci chestiile tale foarte drăguț, dar nu ești profesionist. Cam asta e, da, cam Și asta e. Bă, ok, nu-mi fac banii din asta în mod principal, dar sunt profesionist, adică eu așa simt, știi? Adică fac lucruri la nivel profesionist, dar n-am făcut toți pașii ăia sau am ajuns altfel, știi? Da, e foarte interesant cum din diferite background-uri ajungem să fim interesați de aceleași lucruri, nu? Așa ca și muzicieni. Cred că asta se trage din curiozitatea aia naturală pe care ar trebui să o avem, ca să... It's a driving force sau ceva. Da, și mai ales deschidere, să Da. te deschizi și să nu ai, nu știu ce, sechele pe creier, să nu vrei să cânti Ceva anume. cu Da. cineva dintr-o sferă muzicală. Fix sau... așa. Da. Eu tot timpul mă simt un pic outsider în tot ce fac, deci printre jazziști spre pop, printre popiști spre jazz, nu sunt destul de autentică ca să fiu tratată ca și folclorist sau whatever, știi? Deci cumva tot timpul între lumi. Și ca și gen națiune, adică ca și etnicitate, gen între Ungaria, între România, cumva într-o piață mult mai mică de Transilvania. Că cel mai important e să știi tu cine e, să-ți dai seama și de acolo, dacă ești strong, nu mai contează așa mult părerile astea care sunt foarte închise și ăsta e direcția pe care ar fi trebuit să o iei și dacă n-ai luat-o, nu ești cineva, știi? Așa e, dar tot există chestia aia de tot trebuie să-ți găsești cântări, tot trebuie să-ți găsești un public. Evident. Și da, e mai complicat așa. Dar publicul nu e la fel de critic ca și oamenii de care vorbim noi acum, care sunt... Da, dar și ei pot să devină confuzi. Gen, eu asta simt câteodată la mine și după aia cu asta hai să terminăm partea despre mine, că publicul gen nu știe la ce să se aștepte, știi? Că unii m-au cunoscut prin gen, să zicem, competițiile de jazz unde am luat un premiu sau ceva și atunci când vin la un concert cu The Hot Shots, atunci noi acolo cântăm tot felul de stiluri muzicale altfel, știi? Sau dacă cineva m-a cunoscut prin muzicile astea, folclorismele pe care le mai regândim, atunci iarăși, de ce cânti în engleză? De ce nu rămâi la aia, știi? Deci tot timpul e chestia de... Înțeleg. Și eu la mine am avut dilema, muzica dinainte de muzică orientală era hip-hop, soul, funk, jazz, clasică, combinat, nu știu, tot fel de producții din astea și după aia am făcut aproape exclusiv orientală și după aia am mai făcut câte o piesă din aia altă, dar mi s-a părut că n-am unde să le pun. Adică, practic, n-am vrut să încurc, să încurc pe oameni care... Da, exact. Da, am simțit asta, adică cumva o separare a proiectelor sau cumva. Exact, cred că aia ar fi ajutat. Da, asta înțeleg. Ok, ai fi vrut să zici ceva și nu ți-am lăsat loc, cumva? Nu, în principiu s-a zis, da. Nu, în general confirm că, da, publicul vrea în general să te bage într-o cutiuță și să știe că acolo e. Din cauza asta există și, nume de artist și artiști care au mai multe nume pentru diverse proiecte și tocmai Într-un fel e asta e firesc, ideea. că și noi, asta, dacă îți place cineva care face ceva muzică și îți place muzica și el face și altceva, poate te interesează mai chiar puțin. insultat. Ești insultat, cum și-a permis așa ceva? Dar serios, e și chestia aia de cu ce te-a cunoscut. Pentru că prima aia impresie cred că contează super mult. Cumva ei repede sar să te catalogheze posibil, și după aia când tu vrei să... ok, hai să încercăm altceva deja... But why? Asta se întâmplă, cred că, cu mulți artiști cunoscuți care încep cumva și vor adică se reinventează și mulți fani vechi dispar. Da. Și trebuie să accepti chestia asta. Da. Și acum mai am o întrebare care e un pic așa, tot ține un pic de asta, dar e mai mult pe... vreau să vă întreb, tu fiind sas din Transilvania, simți o diferență de tratare sau ceva, fiind o minoritate, făcând parte dintr-o minoritate, care și aici ar mai fi o întrebare pe care ți le-am pus așa și în mod personal, în ce limbă gândești și dacă, gen, acum în Austria, tu cum te definești? Păi, în general sunt sas.
În general, ok. În general sunt sas, da, indiferent unde sunt, tot sas sunt, până la urmă. Obviously, da. Da, adică așa mă și consider, acum nu pot să mă consider român, că nu sunt român până la urmă, adică vorbesc eu ca la București, dar asta pentru că am stat mult acolo, dar tot suntem diferiți până la urmă. Da, deci oriunde mă duc, în principiu sunt sas. Acum, despre chestia cu tratarea, da, și aici au fost niște oameni care s-au gândit ei că ar fi interesant să zică că tu nu o să ai groove în viața ta pentru că tu ai crescut cu polcă sau... Wow! Ai auzit asta? Profesor de la conservator care mi-a zis asta. Da, nu dau nume. Nu e Tiberian în orice caz, vreau să-l scot pe el din chestia asta, dar pe lângă el sunt niște specimene acolo, da. Intrați pe site-ul... Am eu niște idei. Bine. Nu vorbim despre asta, în orice caz. Da, deci... da, întotdeauna le-a plăcut oamenilor să ia de mine că sunt altfel. Și la școală, bineînțeles, unde în școala germană eram singurul sas în generația mea, îți dai seama că accentul meu german era foarte ofertant pentru Glume? bullying, da. Și când ai început să vorbești românește? Când am plecat din liceu și am putut să... Serios? Da. Nu vorbeai nu. română bine? Sau nu vorbeai deloc? Deloc, nu. Wow. Și eu la fel, în liceu Eram mi-era total frică să blocat, vorbesc. pentru că oricând scoteam un cuvânt în română, toată clasa râdea de mine. Da, hohote. Wow. Și la fel, Da. la fel. Abia când am mers la București și total alți oameni, și acolo numai muzica era importantă și acum puteam să exersez în sfârșit și să învăț să cer pâine la magazin. Și Wow. de fapt, asta știam și înainte, dar atât. Și tu, Radu, fiind Radu Varga, Da. poți să ne zici ceva despre asta? Da, și eu am dublă Identitate. da. Jekyll and Hyde. Da, aș fi vrut să Este fiu... câteodată ungurul din tine. E mult mai puțin decât aș vrea. Adică nu s-a consolidat îndeajuns când eram mic limba, încât să... Tot trebuie să mi-o reamintesc. Uneori merg mai des în Ungaria sau stau mai mulți cu prieteni unguri și revine, dar trece încă un an de viață normală și nu mai am contactul și tot dispare și reapare și cumva încă e o luptă cumva în mine că eu aș vrea să fiu fluent, încă tot îmi doresc să fiu fluent și după aia să nu mai am treabă cu asta, dar tot cade, dispare, reapare. Asta e numai cu limba, dar și limba aduce foarte multe, că dacă te uiți la aceleași show-uri, dacă te integrezi cu oamenii cunoscând limbe altfel. Eu știu asta din Germania, că până n-am vorbit germană, n-am fost integrat în aceleași cercuri. Adică erau oamenii foarte prietenoși, vorbeau engleză cu mine, erau super nice, dar de când am vorbit germană, am primit de 10 ori mai multe invitații să fac orice. Da. Orice. Și cumva asta și la maghiară îmi lipsește cumva, că n-am consolidat asta cumva. Și din cauza limbii, în mare parte. Și ai fost vreodată considerat ungur? Da. Din cauza numele, da? Da. Numelui, da. De români care vor să facă mișto sau să mă jignească, s-a întâmplat, da. Dar Și m-am considerat, adică jumătate din familia mea vorbește ungurește fluent, doar că eu n-am avut șansa când eram mic să vorbesc ungurește. Că eram în Reghin, ei erau în Cluj, deci noi când ne-am întâlnit anul trecut la mormântarea bunicii, toți vorbeau ungurește și m-au auzit vorbind ungurește și a zis că no, hallottam, milyen magyar beszél, nem is tudtam, știi, toți vorbeau între ei, cum că și eu vorbesc, știi? Și e cumva bizar că ei se străduie să vorbească română cu mine și eu cumva nu vreau asta, eu vreau invers. Te străduiești să vorbești Vorbesc ungurește cu ungurește. ei ca să mai Și așa exersezi, da. Asta am observat, am început să învăț că maghiarii din România cumva se simt obligați să vorbească română, cumva ca să-i mulțumească, nu știu, pe... Păi cred că e aceeași chestie, Și cum ai zis și devine tu o la... frustrare cumva, asta am văzut, asta am simțit și eu cumva eu nu vreau, adică eu nu am nevoie de asta, eu am nevoie să vorbească ungurește cu mine chiar dacă nu înțeleg. Eu am nevoie ca și maghiarii să vorbească românește bine, doar că cred că ideea e că e aceeași chestie, cum ai zis și tu, că până nu vorbesc și ei limba, nu sunt considerați a fi in the insider Dar doar circle. că eu sunt specimeni care nu Da, sunt, că știi, tu eu ești- puteam să fiu educat. Da, exact. Deci asta a fost cumva, nu știu, probabil că se mai întâmplă la un moment dat când sunt familii bilingve, că o limbă se duce.
păcate. Probabil. Dar depinde de tine. Poți să Dar depinde exersezi și cu de mine mine. dacă vrei câteodată să mă suni și să zici, no, Costi, Diere, Diere, besi, besi, mă la telefon de 10 ori mai greu. Așa e. Ok, băieți, păi și care a fost sau care este părerea voastră despre ce am făcut în ultimele zile, acum, the hard stuff? Dacă v-a plăcut ideea sau dacă orice feedback, acum asta cât de cât e și pentru mine și e și pentru proiect, să-mi spuneți orice feedback, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut. Free. Da, a fost foarte mișto. Mie mi-a plăcut foarte mult. Și mult mai relaxat decât mă așteptam să fie o producție mare și nu știu cum plănuit, dar a fost mult mai flowy și a fost mișto că au fost colaborări cu mulți artiști. Adică cu artiști din care noi nu suntem neapărat, nu avem același stil sau stiluri doar similare. Și cumva ne-au tras Pe câți dintre participanții ai cunoscut dinainte? doar pe Michel, cred că. Și pe tine te știu ca și artist, dar nu te cunoșteam. Și Ok, cool. cred că, mă rog, îl știu și pe Frankie, tot așa din vedere. concerte, dar doar recent, când ați fost la București împreună, l-am văzut, cred că prima oară. Okay. Dar știu de grupul vostru, în general, că sunteți mai mulți care vă recombinați și faceți diferite formații, deci da, dar urmăresc. Ideea era să întreb dacă era ceva nou, colaborările pe care le-am făcut cu oamenii cu care ai ajuns să cânti. Nu era ceva de genul că te știu pe tine, știu cum cânti, știu stilul tău, ci e ceva eu total știam nou de și... voi că oarecum sunteți, nu pot să zic singuri, că nu știu sigur, dar sunteți în zona de Transilvania un grup care face, adică aveți cumva o tracțiune și faceți multe proiecte și se mișcă lucruri. Thank you. Mie asta îmi lipsea la Cluj și la Mureș, dar la Cluj în special, că nu există, adică nu poți să combini mulți oameni să faci ceva, nu există un grup, nu există nimic. Și voi aveți un grup și cumva este o coeziune și Colectivă. o colectivă, da, și asta e super bine, că trebuie mai multe. Adică și eu aș locui în Transilvania, sincer, n-aș vrea să locuiesc la București. Dar la București se mișcă lucrurile cât de cât. Și ar fi fain și la Cluj-Mureș, zona asta, să fie mai multe grupuri de genul ăsta. Și poate colaborări de genul, poate o să mai creeze. Sper și eu. Sper ca asta să fie o inspirație pentru mai mulți oameni. Și interesant că 2 dintre artiștii care au fost cu noi, care locuiesc la Cluj, nu prea cântă la Cluj. Da, interesant. Cine sunt ăia să Păi Rolly da. nu prea cântă la Cluj și Frankie, că la Cluj nu prea activează. Nici noi nu prea activăm în Mureș, numai nu așa prea la activăm în proiectele Mureș, astea. Nu prea avem posibilități să cântăm acasă în orașul nostru, funnily. Iar tu ai ceva de zis? Ce să mai adaug? A zis deja a dat deja un răspuns foarte complet. Da, Pare rău, nu nimic. Da, m-am și gândit să-ți o iau înainte ca să am și eu ceva de zis, dar... Trebuie să fii... Trebuie să înveți cum sunt românii, trebuie să te bagi în față. Știu, dar de asta am plecat în Viena, ca să nu mai trebuiască să fac asta. Doar un an la București și... Hai, gata, e acum, lasă. Da, deci mi s-a părut și mie o inițiativă excelentă și chiar a ieșit ceva super mișto, gen, adică adunătură de muzicieni pe care în mare parte îi știam, dar cu care mi-am și dorit să fac ceva la un moment dat și asta mi-a dat ocazia. Da. Păi da, asta ar fi fost ideea. Asta a fost și a ieșit foarte bine. Și a ieșit destul de bine, da. Super bine a ieșit, gen, adică chiar am simțit bine muzica, super bine a ieșit, după părerea mea. Și a fost o mare plăcere, ce să mai... Eu sper să fie gata cele 3 piese și să le incorporăm în podcast. Nu știu dacă asta se face, că nu știm cum se fac podcasturile, dar o să le învățăm. Și mă gândesc să le punem așa. Și acum o să vină din piesa... Da, exact. Și acum să ascultăm o porțiune din una dintre piese pe care le-am compus. Dar, da, eventual dacă vreți să spuneți ascultătorilor ce fel de piese am făcut sau ceva, să nu le zic eu. Ce fel de piese am făcut? Da, așa să le reamintim. Păi una e cu... Dar atât, la Santur. La Santur, da. La agenția de turism Santur. Santur, n-am auzit-o asta. San Sebastian Touring Company. Așa, deci da. Piesa asta era
melodie ungurească, nu? Pe care am reinterpretat-o, practic. Da, așa. Și am avut și un hip-hop, sau mă rog, un rap. Da, și a fost un rap pe O el. combinație interesantă cu un rap în engleză. Da, era în engleză, corect, da. Da. Așa. Și mai departe? Și mai departe, sub asta am băgat niște dealer, Niște dilă. niște J dealer. Pentru ascultători, explică-le ce este o dilă. Când bagi pe sub o dilă. J dealer. Judilă. Las că le connoisseur oricum le știi. Da, dracu, știi, eu nu mai gândesc în stiluri de foarte mult timp. Da, foarte bine. Doar învăț stiluri diferite, dar nu mă gândesc după ce stil cânt acum, nu. Da, dar nu trebuie Decât neapărat dacă trecem din swing în samba, facem o aroganță din aia, atunci trebuie să știu că aia e samba, da? Așa, și ce am mai făcut? Radu, atunci zi tu, că văd că cu el n-am ce discuta. Cealaltă piesă la care am colaborat și eu a fost, cum să numim, un fel de mania în ungurește. Aș putea să numeresc. Plus foarte, foarte groovy. Era foarte groovy. Da. Adică nu a fost doar mania în ungurește. Și astea. Cred că am inventat un stil acolo. Acolo chiar au fost multe aspecte în același. Fiecare a vrut să-și aducă din ce știa mai bun și nu n-am putut să mergem într-o anumită direcție și a ieșit cumva un mix. Un melaj, așa, da. Un melanj și mai există o piesă la care eu nu știu. Atunci acolo trebuie neapărat să ne rezumăm iarăși la tine. Pare rău. Păi la piesa aia unde tu n-ai fost, am făcut un groove și ne-am gândit ce dracu, am făcut un groove pur și simplu și fiind vorba despre tempo sau despre ce era vorba în lyrics-urile alea, pentru că eu nu înțeleg maghiară, din păcate, despre viteză. De la viteză. Ne-am gândit să schimbăm viteza în continuu în timpul groove-ului, groove-anului sănătos. Și zis făcut, asta am făcut. Exact. Într-o viață sănătoasă, evitați excesul de schimburi de viteză. Dar în cazul ăsta e bun, gen, uneori poți să mai exagerezi cu schimbările de viteză. Un spoken word peste, din câte numai să nu devină un obicei, că după aia îți primești niște bețe în cap. Da, ce ai zis tu e foarte important, că am avut un spoken word, deci o poezie recitată peste groove-ul cel mai important. Evident. Ok, păi vă mulțumesc că ați participat la această discuție. Sper că it was fun. Sau că n-a fost stresant, mă rog, sau ceva. Acum soldații pot să plece cu pistole de la capul nostru. Da. Și mersi că ați făcut parte și din proiect și eu mă bucur că s-a adeverit și că până la urmă cred că it exceeded our expectations. Nu numai că... Deci da, a fost chiar bine. Și acum am ajuns la un moment în care eu am niște întrebări din astea de lightning questions. Deci ideea ar fi să le răspundeți cât mai repede, în cât mai puține cuvinte și unul după celălalt repede, ok? Dacă putem, ok? Păi primul ar fi dacă ai un idol muzical și cine o fi? Au fost mai mulți, dar... Sorry, time's up. Ok, Charlie Lindbergher, unul dintre ei. Charlie Lindbergher, nice. Da. Cred că o să se bucure cea că ai zis așa ceva. Ok? Cred că știe. Nice. Da, am un rapper din Africa de Sud, Costa Titch îl cheamă. Asta m-a inspirat foarte mult în ultimul an. A murit acum 2 săptămâni pe scenă. What? Da. Epilepsie. Păi așa mi-ar plăcea și mie să mă duc pe scenă. Da, nu știu. Sau poate nu, în fața... Da, e romantizată ideea asta, dar deja trecem timpul. Da, așa e. Ok. Deci să știți că întrebările nu sunt scrise de mine, că nici eu n-aș fi vrut să răspund la această întrebare cu idolul, dar am o prietenă care m-a ajutat să îmi pună niște întrebări pe care eu probabil nu le-aș pune. Și așa că următoarea întrebare tot scrisă de ea este: ce fel de instrument ai fi? Dacă ai fi un instrument, care o fi? Bas, obviously, bine. Bine, atunci zic și eu santur. Bine! Am crezut că zice cineva ceva, măcar un flaut. Acum am gândit la o formă amuzantă. Am un flaut, e mai ușor de cărat în orice caz. O muzicuță. Very true.
Așa, în timpul unei compoziții, gen procesului de compoziție, care e partea de care se face cel mai mult? Pierderea noțiunii timpului. Ah, such a good answer. Adică să schimbi tempo în continuu. Sasule! Don't take it so literally. Faci un groove și ți-al tot. Acum trebuie să răspunzi și tu. Eu nu compun. Tu nu compui, Nu nu e compui. adevărat. Nu prea. Nu, că improvizezi și aia e o compunere. Așa e. Și cum era întrebarea? Care Că ai e spus ceva mult la partea- un procesul creativ da, de compus. preferată a compunerii. Cred că poți să zici că e improvizația. Și... Hai că ți-am și dat răspunsul. Na. Păi e bine, da, bine, acum eu ocupându-mă cu groove în mare parte, asta e partea mea preferată, gen să stau pe un groove și să găsesc acolo, să mut timpii încolo și încoace, să văd unde are balansul cel mai bun și detaliile mici, gen, știi, adică cum să fac un groove să groovuiască și mai bine. Asta îmi place Să la grubuiască. compoziție. Ok. Cool, nice. Următoarea întrebare. De când știi că o să te faci muzician? Nu dintotdeauna. Poate de câțiva ani, 5 ani, poate 5 ani. M-a hotărât așa că, ok. Deci era o hotărâre. Da, pentru că am ținut muzica mult timp activă și n-am făcut nimic cu ea, adică n-am făcut nimic important. Și mi-am dat seama, eu de ce tot fac 3 ore pe zi instrument pentru nimic? Păi poate pentru că asta vreau să fac. Iar tu? Eu în clasa a 12 am hotărât chestia asta. Adică m-am hotărât că vreau să fac muzică când am descoperit jazz-ul. Dar concret în clasa a 12-a, după ce taică-meu a reușit să-mi scoată cinematografia din cap, era deja prea târziu, am ales muzica, n-am mai putut să-mi scoată și asta în cap, așa că am mers pe asta. Ce noroc! Ce noroc! Ok, și dacă n-ai fi muzician, ce ai fi? Bas. Inginer? La mine e prea ușor pentru că sunt deja inginer, adică am deja dublă Identitate identitate again. din carieră, da. Bas. Tu ai dublă identitate, de fapt, de ce nu le zici? Da, probabil aș face ceva cu video în orice caz, dacă n-aș fi ajuns, probabil m-aș fi dus la cinematografie până la urmă și aș fi făcut ceva în direcția asta, cel mai probabil. Ok, I'll take it. Ești mai mult extrovert sau introvert? Mai mult spre introvert. Dar pe la mijloc, ca zice, nu e chiar. Tot cam așa, depinde de conjunctură. Și de oameni, da. Cu unii pot să Poți fiu să adaug extrovert, ceva cu cei mai mulți nu pot să fiu interesant. Toată viața mea în România am crezut că sunt extrovert și când m-am mutat în Germania mi-am dat seama că de fapt nu eram eu, era doar situația socială. Și mi-am dat seama că mie îmi place să stau singur și să fiu acolo în lumea mea. Eu încep să fiu introvert din extrovert. Eram super extrovert și acum îmi place să fiu singură. În fine, next. Ce te inspiră? Artiștii care spun ceva foarte interesant, au ceva foarte interesant de spus din multe domenii. De multe ori mă inspiră artiști care n-au treabă cu ce fac eu. Dans, film, foarte mult mă uit la filme. Cred că filmul e a doua mea artă preferată. Mai ales orice artă care se mișcă. Spre deosebire de pictură, sculptură în care nu prea am gusturi foarte pronunțate. And you? Da, Pe da. gânduri? Muzica bună în general, indiferent de stil, dar cât timp muzica are ceva de spus, cum zice și el, o să găsesc ceva acolo ce mă inspiră. Deci muzica te inspiră. Da, și motanul meu. Au. Foarte important. Clar, nu, el este... Îl salutăm pe Șmupi. El mă ține în viață, de altfel. Ok, și o ultimă întrebare, adică două. Primul, ai putea să scrii o piesă despre orice? Bine, asta nu știu dacă se pune la Suntem cam voi instrumentiști, nu prea scriem. ca și nu? instrumentiști. Nu e nicio problemă, let's skip. Next, care sunt momentele în care consideri că ești muzician bun? Oh, aoleu. Lightning round, so... Oh. Deci da, mai am atunci o întrebare sau două întrebări pentru voi. Prima fiind, care sunt momentele în care te simți muzician bun? M-am gândit la o chestie
cred că atunci când eu cred că am cântat prost și toată lumea zice că am cântat bine. Aia înseamnă că a Și îmi fost dau bine. seama că numai din inerție poate că am făcut deja de ajuns de bine totul. Și că, oricum noi gândim one. că cântăm prost tot timpul. Adică aproape tot timpul. Eu nu mai gândesc vrei asta. nu neapărat că cântăm prost, dar este ceva de îmbunătățit. Nu? Tu n-ai? Nu mai? Am decis să mă îndepărtez de gândurile astea, că se cântă mult mai bine fără. Da, corect. E greu să scapi de gândurile astea, dar mi-a luat câțiva ani buni. Dar am reușit să nu mă mai Să nu te mai judeci în timp ce judec faci. Da, în da, timp da. ce cânt, că îmi fute tot vibe-ul. Corect. Da. Și eu vreau să am that. Asta zic și eu elevelor mele când eu, scuze că nu știu ce, stop judging. Da, și eu nu mai fac. Stop Dar în judging. cap, Da, dar în nu cap numai- tot se întâmplă. Dar nu numai pentru mine, și pentru cei din jur, gen, știi, când mă dau jos de pe scenă și am cântat cu niște oameni și a fost super mișto și vine unul dintre oamenii din trupă la mine și zice, ce prost am... Taci, lasă-mă, că a fost super, trebuie nu să-mi vreau fut, să aud, da. știi, strugi vibe-ul aici. Da, da, da. Ok, am înțeles. Bine. Da, dar nu aici, nu asta, adică eu consider, răspunsul meu nu era asta era răspunsul lui. Bine, ok. Asta era doar introducerea la răspuns. Da, nu, era numai completarea la el. Adică eu consider că ești muzician bun atunci când poți să, și singur, dar și cu altcineva, să te pui acolo și să scoți ceva, niște sunete care spun ceva, care, știi? Adică nu-ți trebuie un nivel foarte mare de tehnică sau de înțelegere sau nu știu ce, dar cât timp tu poți să transmiți ceva prin ceea ce cânti acolo, atunci deja poți să te consideri muzician, cred Sunt de eu. acord. Sunt și eu de acord. Alright. Și atunci o ultimă întrebare este dacă... Și este o întrebare cu da sau nu. Nu, Yay. glumesc. Dar întrebarea este Easy. dacă credeți că prin muzică oricine poate conecta. Gen, prin muzică, dacă ne conectăm, fără limbă, fără orice fel de, doar muzica, dacă ne ajută să ne conectăm noi ca și oameni. Da, cum să nu? Bine, ți-am zis Sigur, că e cu da sau dacă nu. nu ești bebop police sau ceva, Jazz Police ca tine în trecut. atunci poți. Bine, păi vă mulțumesc tare mult pentru această discuție și pentru toate astea 3 zile pe care le-am petrecut împreună aici în Our Humble Abode și mulțumesc și celor care ne-au ajutat ca asta să devină realitate and thank you Most Music Europe for, everything you did and for sponsoring us. Și, ok, păi cred că am terminat episodul pilot al podcastului Funkylvania Talks și să sperăm că o să ne revedem la următorul. Mulțumim pentru atenție. Bye! Ciao. To.